Ce faci, fată? Abia aștept să încep antrenamentul ăsta. M-am îngrășat. Și avem 3 ore ca să ne facem cele mai frumoase din lume pentru petrecerea de diseară la piscină. Așa este! Abia aștept să vină gogul ăsta, mă zic că e cel mai tare. Ce faceți, fetelor? Sunteți gata de Bună, antrenament? Gogu! Da! Suntem și nu suntem. De ce? Noi nu Avem puține emoții. Da. De ce? Pentru că trebuie să ne slăbești în 3 ore. 3 Dar sunt sigură ore? că o să poți auzi că faci minuni. Șuncile astea nici în 5 ani după operație nu le scoateți. Hai sus să începem antrenamentul. Măi, lasă-ne un pic să ne relaxăm. Să fie o vestea. Aoleu. Haideți, hai, dați mâinile. Poate dar chiar că te-ai cam îngrășat. Astăzi chiar am mâncat doar o pizza. Începem ușor. O săritură. Hai, mâna. Orbule, ce ne faci? Bine, bine, hai, hai, mâinile. Mai încet, te rog. Una. Poți să stau un pic jos? Nu, stai în picioare, în picioare. Haide. Hai să facem genoflexiuni. Una. De la Nu fasole! contează. 3. 4. Hai, Ce fetelor. greu este! 5. Așa ceva, eu cât de 6. Tu ce faci cu tocurile la sală? Ce? Hai, Sunt continuu. tocuri foarte frumoase. Care-i problema? Hai să dăm muzica mai tare să mărim ritmul. Hei, are ciorap diferit! Ce? Nu mi-am mai văzut ciorapii de ani de zile. De ce de poartă? Face genoflexiuni. Aoleu, s-au luat de gogule! Cât de grea e! Aoleu, să mă hidratez un pic! Ce faci cu ăla aici? Cola! Păi ce? Beau și niște cola, că mi-e Apă de sete! apă, n-ai auzit? Nu! Fără, hai gata, ultima dată nu e cola, Bine, pasă scoți și tocurile! Gata cu 4 antrenamentul goguri. ăsta. De acum încolo, dacă vreți să slăbiți, în fiecare zi veniți la sală la mine. În fiecare zi.